Povestește-ne despre prima dată când ai pus acul pe piele reală. Cum te-ai simțit? Azi a fost. Superb. E mult mai bine decât pe piele sintetică. Asta trebuie să... Asta a fost primul impact și mi s-a părut wow. Și mi-a venit mult mai ușor decât pe o piele sintetică și mi-a venit foarte... Eu mă gândeam că o să fie mai greu, sincer. Și am avut un pic de emoții. Dar când am pus acul și am văzut ce se întâmplă, zic, bă, nu cred. Super. Bine. Dovadă și că l-am avut și pe Robert și toți ceilalți din jurul lui care ne-au ajutat mult și a contat enorm. Adică orice întrebare pui, ai un răspuns. Întotdeauna când ai o lămurire, sigur vei primi un răspuns bun. Și a ajutat mult de tot. Dacă ții minte toate astea, te ajută enorm de mult. Și atunci ți le reamintești și le pui acolo când ai nevoie. Am avut mari emoții să nu greșesc ceva pentru că știam că nu se prea poate repara, adică este ceva care rămâne toată viața, dar am simțit și foarte bine că pot face asta.